Unele părți din nord-vestul Indiei au fost sufocate sâmbătă de temperaturi caniculare, iar capitala New Delhi a fost declarată în stare de alertă de vreme severă, în timp ce temperaturi extreme afectează unele părți ale țării. Departamentul meteorologic al Indiei se așteaptă ca valul de căldură să persiste în nordul țării în următoarele câteva zile și a plasat mai multe state în stare de alertă maximă. Vineri, în unele zone din New Delhi s-au înregistrat până la 47,1 grade Celsius. Statele învecinate Punjab, Haryana și Rajasthan au înregistrat de asemenea temperaturi ridicate și este probabil să rămână ridicate în următoarele zile, a declarat Soma Sen Roy, om de știință la Departamentul de Meteorologie din India. This is maybe the first episode. Acesta este poate primul episod al sezonului în care avem condiții de caniculă generalizată în nord-vestul Indiei, în principal din cauza lipsei unor puternice perturbații vestice, care aduc în general înnorări și scăderea temperaturilor diurne. Astfel, în prezent, de exemplu, ieri în New Delhi s-au înregistrat până la 46,3 grade în observatorul nostru din Aya Nagar și 47,1 grade de la stația meteo automată din Nasharwa. Așadar, temperaturi similare persistă în tot nord-vestul Indiei. Roy a avertizat oamenii să nu iasă în aer liber sub soarele de după amiază, să bea multă apă și să poarte haine largi, în timp ce cei care sunt deosebit de vulnerabili, cum ar fi persoanele în vârstă, ar trebui să rămână în casă. Temperaturile extreme din nordul Indiei coincid cu alegerile generale care durează 6 săptămâni, iar experții sunt îngrijorați de faptul că valul de căldură ar putea crește riscurile pentru sănătate, deoarece oamenii așteaptă la cozi lungi pentru a vota sau candidații își fac campanie agresivă în aer liber. Luna trecută, un ministru a leșinat din cauza căldurii în timp ce se adresa unui meeting electoral în statul Maharashtra. Premierul Narendra Modi, precum și principalul său contracandidat Rahul Gandhi din partea Partidului Congresului aflat în opoziție, sunt așteptați să organizeze meeting-uri în New Delhi în cursul zilei de sâmbătă, în contextul în care orașul se îndreaptă spre urnele de vot pe 25 mai. Principalele luni de vară, aprilie, mai și iunie, sunt întotdeauna călduroase în majoritatea regiunilor din India, înainte ca ploile musonice să aducă temperaturi mai scăzute. Dar căldura a devenit mai intensă în ultimul deceniu și este însoțită de obicei de o penurie severă de apă, zeci de milioane de persoane din cele 1,4 milioane de locuitori a Indiei fiind lipsite de apă curentă. Un studiu realizat de World Weather Attribution, un grup academic care examinează sursa căldurii extreme, a constatat că valul de căldură torid din aprilie, care a lovit unele părți ale Asiei, a fost de cel puțin 45 de ori mai probabil în unele părți ale continentului.